înainte să vă spun ce am de spus, vreau să pun reclama cu... Pentru că vreau să vă zicem să nu mâncați, pentru că sora mea mănâncă și n-are gust bun deloc. Poate pentru tine n-are gust bun, așa că mâncați până vă săturați. Acum să vă zic nu glumă, e ceva. Deci, la înmormântarea unei babe, când se coboară sicriul, o coroană de să cade după sicriu. O altă băbuță întinde repede mâna și o prinde. Un tânăr bezmetic din spate o felicită. Bravo, mama, ai prins buchetul. Adică ea e următoarea care moare. M-a fascinat chestia asta. Păi poate pe tine te-a fascinat, dar pe mine nu. Ei! Nu dau oameni la om. Tu nu ești om, nu înțelegi. Mă și eu sunt om. Hai, nu ești. Da. Lumea pe mine m-a fascinat, adică, da, ai prins buchet, da, ești următoarea. Ce așa interesat la o gramă, da. Să vă mai spun una. Să vă spun ceva. Vă spun o glumă. Astăzi să vedeți o glumă. Machiant. O glumă. Deci, spune o glumă după aia cu machiantul. Bine. Îmi promit că nu închid camera, da? Da, da. Cum să zic? Bulea sună la 112. Pompierii veniseră imediat. Pompierii sosiră într-o clipă. Bună ziua, domnule, de ce ne-ați sunat? Bulă spune. Sacrul mea vrea să se arunce de la geam. Și de ce ne-ați chemat? Pentru că geamul ne se deschide. Wow. Acum haideți cu machiantul. Stai un pic să dau în camera așa mai departe. Așa, haide. Haideți cu machiatul. Deci ne dăm așa, cu rimel la ochi. Dăm atât rău. Ce se vede așa? Așa mai vine, așa. Dăm rujul, te rog, nu dentastic sub ăla. Cu rujul, întrerupem pentru a arată. Și închidem camera. Mulțumesc pentru demachiantul, pentru că ne învăță să ne machiăm așa și la revedere!